vreau să te mai duci să ataci acolo și să-ți rămână omul aici, că jucăm doar cu doi. Mai sus, nu în careu, ce căutați în careu? Luca, mai aproape de Luca. Ai înțeles? Trebuie să faci banda. Iliuță, te poftezi, tată. Te poftezi la scenă, luați-vă bluzele pe voi dacă aveți, dacă nu, luați de la colegii voștri o geacă, ceva, nu... Zi-mă, murătură. Ce-i? Vine să vomiți? A? Nu mai vine, dar tot mă doare gura. Da? Vrei să... Ai nevoie la toaletă? Nu știu de ce. Haideți, copii! Strânge în centru acum, Filip. Haide, haide! Tu, Filip! Bravo! Haide, Luca, mai departe! Cal, Denis! Bravo, Andrei! Bravo! Strânge în centru, Filip! Denis, vezi că nu stați bine în centru deloc! Pe piept țin omul! Filip! Lasă-l pe David acolo, Filip! Te-ai dus prea mult, vorbiți între voi! A plecat din zona ta, vorbești cu David să-l ia! Îl strânge acum, Filip! Andrei, joacă cu piciorul! Denis, mai sus! Protejezi! Denis! Stați prea jos, voi țineți oamenii fundașilor! Așteaptă! Așteaptă, Cristi! Pleacă, Filip! Pleacă, Filip! Ia uite, ai stânga, dreapta! Ei, l-ai pe David lângă tine, bă, băiatule! Că de-aia zi lui Filip să plece, să tragă omul! Băi, Cristi! Îl ai pe David lângă tine, bă, băiatule! De-aia zi lui Filip să plece, să tragă omul! Uite-te stânga, dreapta! La fel, la fel. Joacă! Mingea la ei! Andrei, strâng în centru! Așa! Centru! Mai departe, David! Mai de pleacă, Filip! Acolo, Andrei, tu, Andrei! Tu, Dragoș, pardon! Ochii la minge, bravo! Tot tu joci înapoi. Ochii la minge, bravo! Fără faul, băieți, atent! Bravo! Filip, ce v-am zis la începutul meu? Sunt mai mari decât voi, nu vă mai luați la forță cu ei! Dau și plec! Bravo, Ceașa, bravo! Hai, pitici! Tu, Andrei! Denis, la mijloc! Bravo! Haide, Filip! Bravo! Bravo, Denis! Margine! Hai, Filip! Bravo, hai, Răzvan, hai, Răzvan, hai! Bravo! Calm! Calm! Așteaptă! Pleacă, Vlad! Vino la pas, Matei! Bravo, Andrei, pune corp! Bravo! Bravo, Andrei! Respiră! Hai, Luca! Luca, e singur, schimbă și partea aia în partea cealaltă. Andrei, noi jucăm în negru, bă, băiatule, e crimă când e mingea la piciorul tău. Răzvan, tu bați! Că nu se poate, bă, să nu începem noi de fiecare dată de la 1-0, mă, să nu o comiteți voi. Îi și zic, pleacă Filip să tragă om, rămâne ăsta singur, el să uită, doarme. Dragoș, e la Carem! Să poate așa ceva. Solgi acolo rămâi! Filip! Dormiți pe voi. Hai! Da! Denis ușor în spatele lui Filip! Da, și! Încă o dată, preluare! Preluare! N-auzi! Rămâi tot, Pleacă Filip, pleacă Filip. rămâi tot! Da, Mario! Vino la Mavasa acum. Singur, urcă cu ea. Vezi că vine. Bravo, băi. Hai, Filip! Haide, Dragoș!
Atacă mingea, Filip. Hai, Luca, și tu, că n-ai atins mingea, te întorci cu spate. Bravo! Singur ești! Bravo, Matei! Margine! Calm! Hai, Mariu! Hai, Mariu! Da, Mariu! Urcă, urcă, urcă! Băi, David! Băi, băiatule, ce faci, mă? Joacă-mă mai simplu, mă, repede la margine, v-ați găsit să vă driblați cu adversar pe voi! Respiră, Dragoș! La jumate, așa, așa, așa! Așa, Filip! Denis, atent! Schimbă! Bravo! Hai, Filip! Hai, mă, Dragoș! Bravo, Filip! Hai, Luca! Vezi că nu te duci cu încredere! Pleacă, Filip! Dă-i, Vlad! Bravo, bă, băiatule! Pa. Bravo, bravo, Vlad! Bravo, Filip! Bravo! Cal, singur, urcă și! Matei, urcă cu ea, Matei, tragi de la jumatea terenului! Singur ești! Capul sus! Matei, tragi de la jumate, urcă cu ea! Ți-am zis de atâtea ori! Luca! Tu te mă în spate acolo! Mișcă! Calm, hai Filip, tu Filip, pune corp, haide David, hai David, mamă David, ești... Iliuță, dă-i drum și încălzește-te. Rămâneți pe loc, Luca, rămâi pe loc! Ia uite-te, acum! Tu calm, calm! Capul sus! Bravo, bă, băiatule! Hai, Luca! Bravo, Luca! Mai departe! Bravo! Și tu, mai departe! Bravo! Atacă mingea! Bravo, copii! Haideți! În el, Matei! Calm, Matei! Strânge, băi, Andrei, în coada că-i mingea! Bravo, David! Pune corpul! Bravo, David! Totul! Tu, Filip! Calm! Cui Matei? Haide! Bravo, respirăm! Denis, nu stați bine, Denis, nu stau mai sus la Zecar, treci Luca mai sus. Ne băgăm toți cu curul în poartă. Ține-l pe pie, Filip. Nu cade. Tu, Andrei, vorbește, Andrei, eu. Haide, Luca, hai, Luca, fără frică, Luca. Vorbeți, băi, Denise. Calm. Calm, Vlad. Așa, Cristi, bravo. Cui ai dat-o? Săptămâna viitoare vine Darius, că n-am ce să fac. Amândoi voi la grupa a doua. Bravo, Filip! Bravo, Filip! Cât a trecut, domnul arbitru, în vă spărați? Ia-ți sus și mișcați-vă, nu stați pe loc. Hai, toată lumea. Cu gecile pe voi, cu bluzele, ușor, așa, ia uite, un stretching, hai, nu stai. Tu rămâi, mă, jos acolo, că ție ți-e rău, unde te pun la mișcare? Ușor, faceți un stretching. Bravo, Filip! Bravo! Capul sus, Vlad! Atent, Dragoș, cum în spate, Dragoș! Luca, unde fugi, bă, băiatule, de minge? Iar alergi cu spatele la minge! Mario, mai clar, copile, mai clar! Nu cade, Andrei, simplu! Bravo, cal, Filip! Dai și pleci! Dai și pleci! Trebuia să-ți dea una mai tare, băi! Pleacă de acolo! Vlade, pleacă! Ia joacă-mă pe Vlad! Bagă picior sub ea! Atent, Andrei, lasă-l nopta! Și în fața porții, Vlad! Bravo, Vlad, bravo! Filip! Băi, lasă-l, bă, în offside, băi, Andrei! Tu nu vezi că ai scos din offside? Ce cauți acolo? Stai pe linie cu David! Gândiți puțin! Ia noarul tu, Andrei! Ia noarul tu, Andrei! Nu mai fugi! Luca, treci la jumătatea terenului. David, ia cinciarul, pleacă Luca de acolo.
Dă-i mai în față, nu, dar auzi, lăsați-i să dea cu un metru jumate mai în față. Scoate-l, David, acolo, invers îl țin! Cristi, ieși în fața lui, Cristi! Hai, Matei. Bravo, Matei. Ia-o cu tine și capul sus. Hai, Luca, vin! Bravo, bă, băiatule! Bravo! Pleacă, Luca! Bravo, bă, băiatul! Bravo! Bravo, copii! Băi, te repezi, zici că ești... Nu iese, Filip. Oprești. Capul sus. Capul sus. Capul sus. Și pleacă. Bravo! Mai departe! Bravo! Bravo! Bravo, copii! Bravo! Cal, tu, Cristi, așteaptă un careu! Vorbește, mutule! Hai, Denis, mișcă-te, Denis! Cui, Luca, cui? Băi, Andrei, nu stai deloc, bă, băiatule, bine, strânge-bă în centru! Cât să joacă pe partea stânga noastră! Hai, Luca! Totu, hai! Bravo, nu iese, Filip, nu iese! O oprește singur! Băi, Andrei, să joacă aici, ce cauți, bă, în parte? Stai, bă, în diagonală, strânge în centru! Tu nu vezi că deloc nu ești atent la meci? Marcaj! Denis, treci, ia uite! Fă schimb, așa! Intră în el, Andrei, intri în el! Nu mă repezi, jumate întors! Hai, Luca! Prea ușor! Calm! Băi! Da, Matei, prea ușor mă elimină aici, mă driblează! Cum iese din 2 inși? Cât a trecut, domnul arbitru? Mulțumesc. Cristi, stai, mă, un pas în față, așa! Bravo, tu singur, mă, singur ești. Ia pleacă Luca în partea, bagă-mă diagonal. Pleacă în centru. Ia uite, Luca! Bravo, băi. Mir. Hai, Filip, mai sus puțin. Hai, Filip, în el. Tu, Cristi, o iei în careu. Poți să o iei în careu, Cristi. Mai departe, joacă mai repede. Pleacă Vlad, vino în centru, Denis. Hai să ne arătăm la pas. Andrei, aproape de el! Hai, Denis. Andrei, aproape de el! Ține mingea la Nu se poate, mă. Plecăm cu 1-0 totdeauna. Așa, Cristi, mai sus, Cristi! Așa, Cristi, bravo! Băi, Andrei, bă, băiatule, ai mingea în picior! Dă-o, bă, în afară dacă nu poți să faci cu ea, bă, băiat! Băi, Cristi, ești, bă, în întâmpinarea lui, bă, nu mai sta, bă, lipit de linia porții. A trecut, dacă ăla doarme, doar și tu, bă! Ies în întâmpinarea lui să închid unghiul, stau pe linia porții. Băi, Andrei, dă-o, bă, în corner! Iliuță, hai, pregătește. Intri fundaș central. Bravo, Filip. Capul sus. Hai, Luca, pleacă, dai-o! Andrei, vino cu a. Băi, ai mingea în picior, ce vrei să-i faci? Spune-mi și mie, ce ai vrut să faci? Ha? Ce ai vrut să faci? Păi nici nu protejezi, nici nu pasezi, nici nimic.
Hai, Iliuță! Ei, Dragoș! Linie cu Deni! Da? Pitici dreapta ta, haide, trage de tine! Plecă, Luca! Bravo! Hai, Edi, pregătește-te. Bravo! Bravo! Plecă, Filip! Bine încerca, n-are nimic, Răzvan! Hai! Intre atacanul, da? Calm! Calm! Luca Pietroiu! Hai, Bucă, nu te atacă nimeni! Calm! Să poate așa ceva, două greșeli personale. Mingea la noi în picior. Joacă, bă, dacă nu mă simt în stare să protejez. Dă-o, mă, în out, în corner. Alergăm, venim degeaba să pierdem timpul pe aici. Te retrage, Andrei, nu dă peste tine! Partea cealaltă jos! Plecă, Filip, plecă, Filip! Hai jos! Atacă mingea, mă! Pardon, Dragoș, haide, hai, Dragoș, hai! Dă-i-o și pleacă. Bă. Hai sus amândoi. Hai, Filip, nu trece. Calm. Hai, Matei, hai, Denis, la pas! Matei, caută zona. Urcă, bă, cu ea, că nu te atacă nimeni. Hai sus. Strânge Vlad! Bravo, Iliuță! Hai, Edi! Prea ușor! Opa! Fundaș central, Filip! Hai sus, Edi! Ia pleacă Filip, pleacă Filip. Cere scuz! Hai, Edi, hai, sus! Mai merge? Merge? Edi, merge? Hai, Matei. Filip. Matei, Filip. Dă-i o gaură. Gaură! Pleacă, bă! Așa! Bravo, bravo, copii, bravo! Singuri ești, vorbeți! Haide! Singur, Filip! Calm, Matei, calm, calm, Luca! Mai repede, Luca! Margine! Bravo, băi, Strânge, vino cu David în el! Strânge, Vlad! Hai, Edi! Bravo! Bravo, Iliuță! Calm, Filip! Singur, calm! Pleacă, Filip! Capul sus! Și în careu cine apare? Ia să te vă, 1 contra 1. Bravo, Edi! Bravo, Edi! Vlade! Bravo, Edi, bravo! Te-am găsit postul, gata. Hai, Denis! Să te văd! Ce arăți? Băi, Denis, dacă a urcat fundașul, ți-a redublat, dă-o, bă, în careu! Atent, Soldi, noi respingem! Mario, noi respingem! Hai, Filip! Răzvan! Răzvan! Băi, Răzvan! Vorbește, Iliuță, că vă dați cap în cap! Cal, vorbește că ești cu fața, David! Cal, capul sus, Iliuță! Mai departe, Iliuță! Joacă, bă, băiatul, ai pe David, ai portar, l-ai luat la țintă!
Mai departe, David! Dă-i pasul pe jos, Iliuță! Băi, Iliuță, pasul pe jos! De ce mai îl întorci? Dă-un tare în ea! Bravo, băi! Haide, Dragoș! Și pleacă, Edi, dă-i-o, mă! Bravo! Hai, Drago! Băi, Drago! Băi, Filip, dacă eu vă spun să nu mai vă luați la luptă cu ei, băi, de ce vă luați, bă, la luptă, că-s mai mari decât voi? Dai și pleci! Uite-l pe Luca. Ce? Păi 2016, tată. Joacă. Auzi? E 2016. El așa vezi că știe, nu e rău, dar... Păi la 2016, păi... Hai, David! Bate, Filip, tu cu David aproape aici! Jucați numai bufa, dă-i-o! Și pleacă! Ia-o, mai, ia, dă-i-o, măi, dă-i-o, mă, înapoi! Ia-o, bă, fără frică în partea cealaltă, așa! Hai de mama mea! Zici că vine bomba când vine. Bă, de ce vă e frică, bă? Când vine mingea la voi? Iliuță, dați fă, bă, la margine! Urcă cu ea, Denis! Bravo, bă, băiatule! Sunt 16, 15-16 mei. Sunt mici. Păi ce să fac cu ei la 15? Ce să fac cu ei? Păi ce slăbuți pe ei, fă, uite dacă la 2014 așa. Da, la 15. Păi la 15 sunt cu grupa a doua și câștig mai 4-5-0. Cu grupa a doua. Da, e nivelul la toate grupele. La toate grupele la pe Ilfov. La Liga 4 am jucat. Înțelegi? La ce echipă joci? Eu nu joc, am jucat la Popești la Liga 3. Dar Can, singur ești! nu mai joc de vreo 2 ani. Înțelegi? E foarte slab. Păi da, mă, frate, dar vrei să spun ce care e diferența? Tu trebuie să lucrezi cu ce ai pe aici, prin comunitate. Echipele pe București mai fac... Păi da, mă, da, auzi, zi și mie, de unde ai tu 30 de copii de 2015, tu să zici buni? Nu găsești aici Ceambrănești, bine, nu buni, dar Păi bunii Trebuie pleacă, să mă, lucrezi joacă cu pe la el. FCSB, pe la... Păi zi și mie, uite, păi, pe bune. sunt câteva comune mari, Afumațiu, Tunariu, astea sunt comune mari. Hai de cap, dacă vezi copiii acolo, zici că mai bine să apucă de badminton. Eu nu prea vin la astea, știi că s-a întâmplat acum, că fata se era cu găcică, să mă rog, s-a Da, băiatul ăla. mă. Eu am la Liga 4 de la 4. Înțelegi? Nu, frate, Dar n-ai, nu dacă prea vezi ăștia, că... dar sunt slăbuți acum. E, și gândește-te că, auzi, la 2 ani trebuia să... Pe primele 2 etape am bătut și pe voluntari, am bătut pe voluntari, și ieri, săptămâna trecută am luat bătaie de la 2-0, dar tot așa, 2014. Dar mai sunt, mă, parcă ziceau că au venit echipe multe de la București, la astea mici. Ce de FCSB la un moment dat? Bă, Ilfov? N-are, nu, tată, că te joci în funcție de unde ai sediu. Păi știu, Bă, dar nu... tu, David. Al lui Argăseală, mă, nu, al lui Argăseală. Tu, singur, Filip, nu iese. Vino, Luca, la pas, capul sus. Fără faul, băieți. Băi, Filip, bă, înțelege, bă, băiatule, nu te mai lua la luptă cu ei, că n-ai nicio șansă. Joacă! E de la negru, joci. Dă-i și pleacă! Ți-a intrat părul la urechi de n-auzi? Bravo! Bravo! Andrei! Protejezi. Așa. Dai și pleacă, dai și pleacă. Unde e la? Nu vezi că n-ai trecut toată, că au viteză, au forță. Sunt cu 2 ani mai mari decât tine. Dai și pleacă. Ce e așa de greu? Mai poți? Cât mai e, domnule arbitru? Mai ai 3-4 minute, a? 24. Mersi. Hai, Matei, mișcă-te! Calm, calm! Toc. Mamă, astăzi e sub orice critică. Intru eu în poartă, bă, că n-am ce să fac cu tine. Joacă! Poți, bă, să aperi. Te simți stare? Hai, Matei, în el! Calm! Calm! Bravo, Edi, bravo, așa iau fața, haide! Bravo, băi, Denis! Vlade, dă-i și plecă, Vlade! Iar ai băgat capul în pământ, Vlade! Repede, Jordi! Dai și pleci! Jordi, dai și pleci! Marc, vino cu.
Luca! Luca! Băi, unde intri, mă? Hai, bă, mai repede, că l-am scos pe ăsta, sunteți total nepregătiți! Bravo, Mario! Andrei, mai atent la preluare, copile! Luca, l-ai văzut, mă, pe Edi, care e prima oară când joacă atac, cum se bagă în fața lui, cum protejează? A? L-ai văzut? Te-ai uitat? Că văd că dormi. Ți-e somn? Uite așa, vă că ești. Ești obosit? De ce? Ce ai făcut aseară? Bravo, băi, bravo! Bine încercat, bine încercat! Ce ai făcut? Hai, pufulete. Cât mai ai, domnul arbitru? Singur ești! Bă, Șoldi, cred că faci singur dacă eu luat. Bravo, Rafa, în margine! Bravo! Hai, Mario! Mamă, ai minge, joacă. Și dai drumul și te încălzești, George. Băi, dacă nu te... Ce, te-a luat burta? Faci treabă mică? Du-te în colț acolo. Bravo, Andrei! Vorbește, bă, spune-i că e singur, mutule în poarta aia! Hai, David. Drago! Și mai tu, Drago, acolo, acolo, haide! Hai, Mar, la pas! Atacă mingea și dă-i-o și pleacă! Bravo, David. Hai, David. Bravo, Mar. Nu iese, nu iese. Haide, opresc, calco, că e singur. Hop! Bravo, Filip. Hai, Mar, vino la pas. Cu cine vrei să joace? Hai! Băi, cum vii, mă, la jumătate de metru, mă? Intră în el, Denis! Vladei! Bravo, Șoldi, bravo, copile, bravo! Rafa, hai, mă, Rafa! Tu, Denis! Atacă mingea, Edi! Bravo, Mario! Hai, Rafa! E frică, Rafa! E frică! George, dai-mă drumul la încălzit, mai bine te bag pe tine bolnav în poartă. Hai, Drago! Drago, ziceam șapte. Acolo trebuia. Ia pleacă, Edi! Atacă, băi, mingea! E ok, e ok. Da. Vorbește David că ești cu fața, eu, și atacă mingea. Băi, Edi, atacă mingea, nu o mai lăsa să iasă afară! Du-te în lungă linie. Joacă-i din aut. Portar. Fluieră toată. Hai, dai la joc! Hai, Drago! Ce? Hai, stai să repun. Hai la joc! Calm, pleacă, Edi, dă-i-o, mă! Hai, mă, du-te. Prinde ăla. Dă-ți, mă, bluza jos și încălzește-te. Edi, joci atacant, Edi! Urcă, mă, cu ea. Matei, dar ce-i cu tine, mă? De una, două nu mai poți, una, două nu mai poți. Hm? Bravo! Bravo! Hai, Mario! Hai, Mario! Hai, Drago! Dar ales! Băi, Marc! Hai și tu odată, joacă pentru noi! O, că Marc cu Luca, gata, la grupa a doua, n-am ce să mai fac cu voi. Da, te-ți degeaba aici. Bravo,
Lăsați-mă în pace. Nenicule, cred că și tu, alături de ei, la grupa a doua de luni. Poate așa vă reveniți, mă, dacă vă țin acolo vreo 2-3 săptămâni. Poate așa vă reveniți. Dă-i-o, Edi! Mai da, Filip, offside! Dă-i-o! Pleacă, Filip! Haide, Luca! Dă-i-o margine, Luca! Hai, Vlad, în el! Băi, Edi, acolo trebuie să fii tu, în careu, singur, mă! Calm! Joacă. Negru. Drago, atent la auto, nu mai dea peste tine. Drago, lasă Te-l pe Luca. acum, e mingea la ei, mă. Pleacă, Filip, mai departe, dai-o! Trebuia să fie aici. Mai repede. Hai, Vlad. Intră în el, Denis. Bravo, pleacă! Rafa! Rafa! Partea cealaltă. Singur, redublează, Edi! Și pleacă! Bravo! În care au cine apare, Marc! Ia uite, Marc! Singur, Luca! Calm, hai, Vlad! Pleacă, Jordi! Hai, Jordi! Da, Jordi, tu, până în poartă, până în poartă! Pufulete, ce faci, bă, băiatule? Iliuță, nu-l dublezi, bă? Iliuță, nu-l dublezi! Bravo, Mario! Bravo, Rafa! Hai, lasă să înceapă, Rafa! Da, mai sus, Denis! Hai ușor, mai sus! Bravo! Bine, bine! Ah, bravo, Mario! Tot, tot! Reacție, reacție! Margine! Margine! Și joci margine, Denis! Lung! Bravo, Denis! Tot, tot, tot! Bravo! Nu dă peste tine, Lorenz, Drago! Și în careu, Vlad! Fața porții! Dă-i, Marc, în fața porții! Zici că jucăm cu minge medicinală! Hai, Jordi! Hai, Jordi! Așa, Iliuță! Bravo, bă, bine încercat, bravo! N-are nimic, bravo, Jordi, bravo, copile! Drago! Excelent, Drago! Haide, Mario, haide! Hai, Andrei, dă-i drumul și mișcă-te. Stânga ta, Mario! Dar ce ții ghiozon la îmbrăț? Îl fură cineva? A? Băi, vreau, dacă n-ai încredere în tine, să nu mai vii. Ai încredere în tine? Hai să te văd. Dă-i drumul și încălzește-te. Hai, Edi! Hai! Bravo, Edi, bravo! Tu, Vlad! Singur, ești capul sus! Încă o dată! Dă-i în careu, centrare. Bravo, băi, Vlad! Singur, Marc! Băi, Mar, dă și noi la poartă! Bași capul ăla, capul sus, Vlad! Redublezi și pleacă! Cât a trecut, domnule arbitru, nu merg pe asta. Bravo, Rafa, mai bine! Mai bine, Rafa! Dă trecut, să știu cum îi schimb pe copiii ăștia. Hai, Edi, că-l depășește! Pleacă, Edi! Bravo!
Vezi, bă, ce trebuie să facă atacantul, să lupte cu ei. Nu să alerge cu spatele la minge. Să că o să stai pe bancă aici. Ți-ai revenit, mă, Murăturo? Dă-i drumul sus și mișcă-te. Ce zici, mă, comisar? Bine. Nu, da, tu te-ai vorbit să în fiecare mers să comiți? Te-a pus sus, da? Nu are nimic. Hai. Ce faci, Marc? Te uiți la minge, Marc? Bravo, Vlad. Intră în el, Pufulete. Alunecare! Bravo, Pufulete! Bravo, Pufulete! Matei, vino cu a. Dă-i și pleacă, Edi! Mamă, mamă! Bravo, Șoldi! Bravo, Șoldi! Pleacă, Drago! Pleacă, Drago! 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 Marc! Filip! Alergi, recuperezi mingea, dă-o, bă, băiatule, că nu mai poți să mai faci încă o cursă! Bă, toate mingile. Ce vrei, bă, mai mult de atâta, mă? Băi, lăsați-mă, am zis să vă fac un bine, să vă aduc aici. Cred că rău v-am făcut. Și pe tine, și pe Luca. V-am făcut rău că v-am luat la prima grupă. Matei, du-te acolo! Hai, Pufulete, în el! Plecă, Edi, capul sus, vezi să nu fii offside, Edi! E offside, Edi! Uite, fii atent la linie! Mai departe! Plecă, Luca! Bravo, Matei, bravo! Edi, fii atent la linia de offside! Hai, Andrei, vină cu. Tu singur ești. Și capul sus, tu-l pe Edi în centru. Singur, Edi! Mamă, mamă, zici că-ți faci prelorile alea, bă, băiatule! Urcă cu ea. Pune corpul. Redublezi! Hai sus, hai sus, hai sus. Tu, Pufulete! Pune, bă, latul! Pufulete, vino cu a. Luca, dă-i drum și călzește. Bă, ai chef să joci? Păi hai deodată, că văd că ești mor rău! Ei, ce faci, mă? Te-am băgat în teren. Zi și mie, ce faci? Toate mingile te depășesc, pase la ei? David, dă-i drumul sus și încălzește. Hai, Luca! Strânge, Filip! Hai, David, vină încoa. Iliuță! Iliuță! Vlade, mai merge? Bravo, Edi, bravo! Rămâi pe loc, Edi, rămâi pe loc! Hai, Luca! Bravo, Luca, bine încerca, bravo! Drago! Drago! Matei, fă schimb cu Luca! Edi, Denis, n-ai tu treabă, mă, treci în centru, mă.
Și în fața... Opa! Bravo, Filip! Matei! Băi, plânge, ăsta plânge din orice. Hai, băi, ridică-te sus! Stați, doamnă, acolo, că n-are nimica. Stați acolo. Hei! Filip, mai merge? Hai, sus! Stați, doamnă, acolo, că să preface ăsta și o muscă dacă îl împinge. Ei, sunt obosit. Să apuce de șah, doamnă, dacă sunt obosit. Să apuce de șah. Suntem sinceri. În careu! Haide, hai Luca, intră în careu, Luca! Plec, ești la margine, Vlad! Și fă-ți-o, una și... Bravo, bă, băiatule! Bravo, băi, copii, bravo! Bravo, Vlade! Vedeți, bă, dacă noi nu greșim? Domnul Cristi, domnul Pufulete, golul 3 de la tine. Domnul Iliuță nu strânge. Păi, vedeți? Vă bag să jucați la fel ca ei. Să vede când intrați în teren. Domnul Marc. Uite-l pe Luca mai repede. Singur Luca! Singur Luca! Hai, Edi, vină încoa, respiră. Haide, mă, intră. Bravo, băi. Foarte bine, bravo. Luca, rămâi, mă, acolo, că acolo e treaba ta. Aici trebuie să vină Denis. Cal, Vlad. Bravo, Vlad. Hai, Matei, în el pe... Haide, bravo, Luca. Hai, Filip! Cal, pleacă Luca! Cal, Vlad, capul sus! Luca, stai ascuns numai după adversar, bă, băiatule, nu te-am văzut odată să vii să ceri tu mingea asta! Singur ești, urcă, bă, cu ea, singur! Și dai-mă la poartă, dai la poartă! Haide, Luca, totul Vlad, totul Vlad! Singur, Filip! Denis, dă-o în centru, Denis, acum! Ce ai vrut? Dai după loc, Dobai! Joacă în margine, băi, copile, nu mai juca în centru! Și pleacă! Mai departe! Bravo și în careu! Bravo, băi, copii! Bravo, băi, copii, bravo! Bravo! Bravo, Luca! Bravo, Luca, amândoi! Bravo! Vedeți, mă, e simplu, mă, dau și plec. E greu, mă? E greu, Marc? Dar dacă mi intră părul aici, e normal că nu văd. Iliuță, e greu, mă? Dau și plec, ați văzut ce simplu. În 3 pase am ajuns. Ok, s-a dat gol, nu ne intră. Da faza. Dau și plec, dau și plec. V-am zis, așa compensăm că-s mai mari decât noi. Nu ne luăm la forță cu ei, că nu avem nicio șansă. Față de tine, de Pufulete, sunt cu 2 ani mai mari. Dar dau și plec. Așa compensez. Bravo, Sasha! Dragoș, mă, lângă tine, vede! Luca! Urcă cu ea, Dragoș! Ia uite-te! Urc! Și joc! Singur! Nu-i nimic! David, stați! Ia-ți om, David, ia numărul 9! Denis, mai sus! Singur, redublește și pleacă! Și în careu, Luca!
Filip! Ce, mă? Vlad! Vlad! Pe preluarea lui Vlad! Bravo, bă, băiatule! Ia uite că a pus sus Luca! Bra, singur ești! Luca! Ia-o, bă, băiatule, mână dacă nu poți să o oprești! Pune mâna pe aia, fă hands! Fă ceva! Bravo, băi, Vlad! Singur e să faci preluare, scap, singur! Avea o muscă. Mortăciune. De ce nu continui, mă, să alergi? Mai poți? Bă, atâta-ți trebuia, să nu mai poți. Nu cade, vorbește! Bravo, Luca, bravo! Tu, Vlad, nu cade, preluare. Preluare, ia-o cu tine, în viteză. Bă, nu cu singur, Denis, singur. Hai, Denis. Fault. La loc, haide! Hai, pufulete, sus, mișcă-te. Luca, uite acolo, în centru. Nu! Mai în centru, mai în centru. Între, ei, acolo, între ei stai. Fă schimb, Andrei, ai omul în spate, Andrei! Haide, Luca, haide, Luca! Tu, Filip! Singur, Filip! Capul sus, Filip! Mai departe, mai departe! Schimbă parte! Ești Vlad la margine! Dai-o, mă! Încă o dată, Denis! Dai-o! Și în careu, Vlad! Bravo, bă, băiatule! Bravo, Vlade! Dai și pleci! Mar, vino încoa. Filip, ieși afară! Păi ce faci, bă, tu joci ce zic spectatorii? Sau joci ce zic eu? În careu, atacă centru, porți. Și... Bravo, băi! Mamă, mamă. Băi, Luca, ce vrei mai mult de atât? Bravo, băi, Vlade! M-ați îmbolnăvit în atac acolo. Andrei! Băi, mai atent. Băi, joacă bățea să te iei la luptă cu ei, de câte ori ți-am zis? Dai și pleacă, ți-ai făcut foarte bine, am dat și am plecat. Ieși și pierzi mingea. Uite, mă, avem câte ocazii, avem meci de meci. Și noi luăm gol pe 3 greșeli personale. Hai, Luca, pune corpul, Luca! Și pleacă, Luca! Haide, Vlad! Haide, Vlad! Tu, Denis, atacă mingea! Urcă cu ea, singur e, și! Bravo, bă, singur, Vlad, faci preluare bună, faci preluare bună. Și în careu. Bravo, băi, Vlad! Vino, Iliuță, încă. Vlad, vino cu a repede și respiră, bea apă, hai! Bravo! Cum îl cheamă pe ăsta micul cu 30? Bravo, băi, Vlad! S-a împiedicat în returi, nu l-ai... Dar are și retul dezlegat. Luca, tu bați cu stângul. Iliuță, pleacă de aici. Luca, și dă-o mai, bravo, băi, Vlad. Mai în față, Vlad. Mai în față, dă-o mai înspre centru, mai. Și arată ceva, Vlad. Ce vrei să faci? Ia, tu decizi. Uitați-vă la Luca! Haide. Și redublează direct în careu. N-are nimic. Haide, hai mai atent, Luca. Dă-i drumul și mișcă-te ușor. Hai. Dracu. Iliuță, cobor cu omul, mă, aici. Denis! Denis! Mai sus, mai sus! Așa. Marc! Strânge în centru! Ce cauți acolo?
Ne mutăm acum! Ia mingea, David, că e offside! Ia, David, mingea și bate mai repede! Haide cu Matei! Pleacă de Iliuță! Ia uite Iliuță! Bă, față, bă, spre poartă, bă, băiatule, tu te întorci înapoi! Bă, tu te întorci înapoi! Hai, George, hai, Marta, fă la margine, dai-o! Singur, Luca! Cât mai e, domnul arbitru? Mulțumesc. 23? Mulțumesc frumos. Ce faci cu 3-2 pentru ei. 3 greșeli personale. Ratează Luca ăsta. Și pleacă! Pleacă Iliuță! Bravo! Schimbă partea, pleacă Iliuță! Vino la margine! Vezi offside, Iliuță! Bă, băiatule, te trezești! David! Haide, mă. Hai, Edisus. Bravo, David. Din nou nu e offside, copii! Din nou nu e offside. Andrei, treci în careu! Denis, în careu! Domnișoară, lasă-i cu 1 metru în teren să bată mai în față. Că e latura de 11 la 11. Hai, Matei, ce arăți? Luca, ce faci, bă, le dai pas? Luca, păi tu noi jucăm în partea aia, mă. Le-o dai lor? Roșu bate. Hai, Andrei, joacă, Andrei. Așa, Andrei, bravo! Hai, Filip, sus, mișcă-te. Bravo, Andrei! Luca! Haide. Hai, Vlad, sus. Marcaj! Băi, ai avut 2 ocazii acolo. Unde, mă, singur faci preluarea, vezi și tu cum e mingea. Ia uite, Iliuță! A plecat! Pleacă Iliuță în viteză! Hai, Iliuță! Pleacă, Edi! Dă-i-o, mă! Dă-i-o, bă, leșinatule! Hai, Iliuță, vină încoa, hai, Vlad, în teren. Marc! Vină încoa, hai, Filip! Bate-i, Vlad. Bă, scap singur aici. De ce te oprești, mă, înapoi și te duci să ataci poarta, să dai la poartă? Zi și mie, de ce te-ai întors înapoi? Calm! Haide, Edi! Mai departe, Filip! Dă-i-o, bă, iar, bă, zici că ești nemâncat! Că e la tine mingea. Zici că n-ai mâncat de 2 zile! Uai să te duci singur! Tu te întorci înapoi.
Și tu și ăsta, preluări. Deci ne batem singuri la fiecare meci. Avem ocazie, avem asta, dar... Redublezi! Și pleacă! Băi, te-ai încălțat invers! Hai, e din tribună, cred. Haide în el, Vlad. Bravo, Vlad. Bravo, Vlad. Haide, cine vine să-l ajute? Pufulete, dă-ți fă în spate ca să-i dai soluție. Dai-o lui Pufulete, că-i singur. Preluare tot cu el. Așa. Ia pleacă, Emu. Pleacă-mă în viteză. Pleacă-mă în viteză. Nu te mai uita. Pleci în viteză. Hai, Luca. Dă-i-o la picior, Luca. Hai, Luca. Hai, Marc. Matei. Singur. Pa, mamă. Joacă! Haide, Merge? urcă cu ea. Ești bine? Și diagonală. Filip! Diagonală, mă. Denise! Tu ce faci, mă? Mingea la noi, așa și tu o dai înapoi? Ha? Cine vine să-l ajute? Hai, Denis, caută zona liberă. Hai, Luca! Singur, Denis. Totul, Denis. Denis! Pune, bă, băiatule, pieptul ăla! Băi, Rafa! Aia e dreapta! Haide, Edi, că abia ai intrat, Edi! Înnoți! Tu, preluare și Denis, dă-i-o mai bine. Dă-i-o mai departe! Dă-i-o, bă, din primă! Joacă! Joacă! Joci înapoi! Și centrare din prima. Ia uite, Filip! Totul. Tu, Denis! Denis, te uzi la minge! Joci unde vezi! Calm! Ia-o, nu... Băi, nu cu portarul! Băi, Andrei! Îi aduci peste noi, bă, băiatule! Vezi că-l sare? Pleacă, Filip! Intră, bă, repede în posesia mingii! Dați mâna! Bată în continuare. Mulțumesc! Hai și veniți aici! Bravo, copii! Bun și ce rău și mai mic să văd. Hai, vă luați astea și mergem puțin să stăm de vorbă. Luați-vă astea și mergem acolo, v-am zis. Vă uitați la mine ca... Marc, nici acum nu te-ai trezit, s-a terminat meciul. Unii dintre voi dormiți. Și acum. Lăsați-vă jos, astea duceți-vă, salutați galeria prima dată, haideți. Să aveți răbdare, face șirul. Hai. Toată lumea. Hai.
Brăcați-vă, luați-vă astea pe voi. Bă, nu-i bă păcat să ne batem de fiecare dată singuri? Ia ziceți. A? Domnul Cristi, domnul Andrei, domnul Pufulete. Nu e păcat, mă, să ne batem singuri? Domnul Luca, păi ai avut, trebuia să dai dat un gol. Ok, foarte bine, felicitări. Dar câte ai mai avut? Păi și? Bă, atacantul dă 2 goluri din jumătate de ocazie, mă, ăla e atacant. Neamarc, inexistent. Iliuță. Dacă nu v-aș băga Marc, nu v-aș băga, v-a supărat pe mine, că vă chem degeaba. Încerc să vă bag același număr de minute, dar nu merita să jucați nici 2 minute, credeți-mă pe cuvânt la cum te-ai prezentat. În continuare, ești haotic, ești tot. Nu te uiți la mingie. Da, domnul. Acum am terminat meciul. Păi n-am ce să-i le bag, dar nici nu se spală mănușile, nu se bagă la spălat. Se spală așa, n-am ce să-i fac. Toate mănușile sunt așa. Nu se bagă că îi se duc, dacă le bagi la mașina de spălat, se duc alea, nu mai sunt bune. Trebuie spălate de mână și lăsate să usuce așa. Le spăl eu când ajung acasă. Știu că mori. Bine, domnul, hai că te sun după. Hai, pa. Nu-i păcat de efort, și voi. Ia ziceți-mi, nu-i păcat să eliminăm greșelile astea, Andrei? Bă, dacă nu mă simt, bă, dacă vă întreb la meci când sunteți 100%, nu vă întreb doar din punct de vedere medical, și mental și tot. Bă, dacă nu aveți încredere, mă spuneți-mă că intră alții, mă. Vedeți, mergem în continuare și dacă pleacă copii de la echipă, nu mă interesează. Duc de la grupa a doua, mă, dacă nu ne simțim în stare, mă, și nu avem încredere în noi. Păi nu se poate greșeli de... Și cred că nici și fratele tu, Cezar, nu face așa de greșeli, Andrei. Mingea în picior și lași la adversar. Bă, nu mă simt în stare. Dă-o, mă, Nau, dă-o, mă, în corner. Ușor, ușor vă pierdeți locul din echipă. Ce să vă fac? Felicitări pentru efort, copii. Sunteți liberi. Weekend plăcut. Aduceți-mi mingile la mașină.